În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Când vei veni într-o împărăția ta, pe unul să ne pui de-a stânga și pe unul de-a dreapta. Este cererea fiilor lui Zevedei, așa cum ați auzit din Evanghelia de astăzi. Și noi avem impresia în viața pământească, ori de câte ori apare conjunctura, că putem fi în stânga sau în dreapta. Uneori avem impresia că stăm numai în dreapta, dar s-ar putea ca faptele să ne împingă spre stânga. Și uneori chiar poate stăm în stânga, fără să ne dăm seama că nu-i locul potrivit. Sau uneori cei care te pun de-a dreapta te folosesc de-a stânga. Mântuitorul Iisus Hristos cunoaște acest lucru, cunoaște această încrengătură și de aceea spune: cei pământești care dobândesc dregătoriile cu puterea au putere și mărire peste oameni ca să-i stăpânească. Și ei rânduiesc locurile cele din frunte și de cinste. Dar în împărăția lui Dumnezeu nu este mia, dar nici stânga și nici dreapta. Și de ce vă spun lucrul acesta? Ca să înțelegeți că în împărăția lui Dumnezeu, dreapta lui Dumnezeu înseamnă frica de Dumnezeu sau începutul înțelepciunii, că așa spune, văzut am pe Domnul de-a dreapta, ca în veac să nu mă clatin. Și tot de-a stânga ce-am văzut? Zidul morții, frica de moarte. Cu frica de Dumnezeu s-a bate tot omul de la rău. Dar spune, adu-ți aminte de cele de pe urma ale tale și în veac nu vei greși. Deci de aceea în mintea omului trebuie să fie două ziduri. Frica de Dumnezeu și frica de moarte. Ați văzut și dacă ați fost atenți în Evanghelia de astăzi, s-a vestit pentru a doua și a treia oară patimile. Și Mântuitorul vorbește într-un mod concret și la obiect ca și un rege, ca și un stăpân, ca și un atoate cunoscător, ca și cum el ar ști exact ce urmează și deja știe că e Dumnezeu. Și ce spune? Fiul omului va fi prins, va fi dat în mâinile oamenilor răi, de specifică din prima. Va fi răstignit, va fi bătut, scuipat, pălmuit, specifice. Marcu spune într-un fel, Matei într-un fel, Ioan într-un fel, fiecare prezintă Evanghelia în raport de vehemența scrierii și timpul în care a fost scrisă. Marcu este de obicei întotdeauna un evanghelist al acțiunii. El dă exact ce s-a petrecut cu lux de amănunte. De aceea vom găsi în Evanghelia lui Marcu uneori chintesență de amănunt. Și i-a scăpat o lacrimă, și i-a băgat degetul în ureche, și l-a atins pe limbă, și l-a uns pe ochi. Deci ceea ce face mărturie că era de față. În momentul însă în care spune că fiul omului va muri, va fi îngropat și va învia a treia zi, deci Mântuitorul arată că este stăpânul morții și al vieții. El poate să conducă moartea. Și unde întâlnim lucrul acesta? Înainte, și dacă veți ajunge duminica viitoare, sperăm să fie mai cald ca astăzi, ca să nu stați îngrămădiți în biserică și să fugiți de frigul de afară. Deci duminica viitoare, sâmbătă, este sâmbăta lui Lazar. Și acest Lazar este cel înviat, mort de 4 zile, despre care se spune, Doamne, și miroase, poate că n-ar mai fi cazul. Marta și Maria fac și ele un expozeu, Doamne, dacă ai fi fost aici, poate n-ar fi murit, dar Mântuitorul le taie scurt sentimentalismele și pietismele și le spune, dacă credeți, va fi viu, adică eu știu cu ce scop am venit, Lazar nu a murit, ci doarme, moartea e un somn, dar în același timp reușește Mântuitorul Iisus Hristos să concentreze toată învățătura duminicii viitoare și toată învățătura de dinainte, de Duminica Învierii, pe ce? Pe stăpânul vieții și a morții. Deci viața are un cursor al ei și o direcție a ei care este dirijată numai de Dumnezeu. Și de unde știm lucrul ăsta? Ea în mod firesc
toate genurile și vârstele și le trece prin pragul morții și al vieții. Dă de fiu văduve din Ain, un flăcăoaș la 20 ceva de ani, cât o fi avut, 18, 19, 22, unicul fiu al mamei sale. Pune mâna pisicriu și îi spune, zic ție, scoală-te. Deci l-a înviat fiindu-i milă de mama sa. Deci se vede din nou că avem de-a face cu o mamă creștină, mamă creștină, mamă credincioasă, că era evreică. Merge la casa lui Iair, după cum îi spune slujitorii lui Iair, și la urmă vine și Iair și spune, zice, am murit, n-are rost să mai vii, lasă, hai să mergem. Și îi spune, zic ție, scoală-te, Talita Cumi, sau ce scrie în Noul Testament acolo, într-o limbă din aceasta aramaică sau ebraică, și fetița se scoală, începe să facă pași, să meargă și ca să se vadă că nu-i un duh sau nelucire, îi spune, dă-i să mănânce. Iar pe Lazar îi spune, Lazare, vino afară, deci numai cu cuvântul. La primul pune mâna pe sicriu, la al doilea la pucă de mână și la al treilea îl cheamă. Deci etapă cu etapă, deci de la vârsta copilăriei până la vârsta maturității, Mântuitorul trece moartea prin toate episoadele de smerenie și o aduce la ce? La izvorul vieții, la porunca celui care a spus, eu sunt adevărul și viața. De ce v-am amintit lucrul acesta? Ca să înțelegeți că Mântuitorul se legitimă față de fiii lui Zevedei, de Ioan și de Iacov, că așa cum se rugase mamă să, și-a pus cuvânt ca fiii ei să fie odraslele din frunte, și spune așa, voi nu puteți bea paharul pe care îl beau eu. Și ce înseamnă paharul care îl beau eu? Sfinții, chiar dacă au murit pentru Hristos, nu au măsura învățătorului. Deci niciodată moartea unui martir nu este echivalentă cu moartea lui Hristos. Moartea lui Hristos a fost birința morții celei veșnice, iar moartea martirilor este întâlnirea cu Dumnezeu, antecamera raiului. Moartea martirilor marchează viața lor și poate trimite har și binecuvântare celor din jur, de aceea ne rugăm toți sfinții, rugați-L Dumnezeu pentru noi, sau Sfântul Cutare și Cutare, dar când spunem Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, milește-mi nepăcătosul, în clipa respectivă iau har direct din izvorul divin, din Dumnezeu. Nu puteți bea paharul pe care îl beau eu. Ce pahar bea Hristos? Paharul lipsei de umanitate. Deși i-a hrănit cu pâine în pustie, le-a vindecat bolnavi, le-a tămăduit orbi, șchiopi și așa mai departe, și i-a învățat legea și le-a făcut numai bine, tot poporul striga cât îl ținea gura, ca să nu folosesc un termen cu gura până la urechi, răstihnește-l, răstihnește-l, răstihnește-l. Pe Varava să-l liberezi, pe Hristos să-l răstihnești. Deși Varava era într-o chipare răului, un mare răzvrătit, un mare tâlhar, un mare bandit, un mare derbedeu, care făcuse mare răzmeriță în Ierusalim. Despre Iisus a și spus Pilat, n-am găsit drepturi acestea nicio vină. De unde și soția în vis, înștiințându-se, i-a și spus, să nu faci vreun rău drepturile acestuia. Și atunci Pilat și-a spălat mâinile, dar nu în mod bărbătesc, nu în mod conștiincios, nu în mod al moralei și eticii din interior. Ca să nu se strice cu cezarul, să nu se pună rău cu stăpânirea romană, să nu se pună rău nici cu mai mari iudeilor care știa niște lepreși, niște cârcotași, niște turnători ca la vremea respectivă, și atunci a spus, faceți borș cu el, luați-l și judecați-l voi. N-a avut acea abilitate și demnitate să spună, îl țin eu întemnițat, dar voi de el nu vă atingeți. Trebuia să împlinească scripturile, dar involuntar de voința lui Pilat, dar în același timp și involuntar de voința lui Pilat, scriptura s-ar fi împlinit, dar Pilat n-a putut să se ridice la înălțimea așteptării, deși Mântuitorul i-a dat două răspunsuri foarte precise din care putea să știe cu cine stă de vorbă. Tu ești împăratul iudeilor, și Mântuitorul îi spune, tu zici asta. Adică tu mărturisești despre mine. Iar în momentul în care îi spune, știi, de ce nu vorbești? Că eu am putere și să te răstihnesc și să te slobozesc. Și din nou Mântuitorul îi spune, dacă nu ți s-ar fi dat această putere, n-ai putea face nimic.
Deci îi arată că îi recunoaște puterea de cezar, dar nu și puterea de împărat, că împăratul era în fața lui. În momentul respectiv, Pilat se umilește și devine același om mizerabil social din toate timpurile, din toate funcțiile și din toate locurile, din toate dreptele și stângele, de unde ai putea să faci un bine și nu-l faci. Și nu-l faci din două motive. Să nu-ți pierzi locul de muncă, să nu te pui rău cu șeful, să nu te strici cu stăpânirea, să nu te pui rău cu partidul de guvernământ, să nu te pui rău cu cine știe ce pilă sau altcineva care spune nu te băga, nu te amesteca, fă-te că nu știi, nu te lasă că știm noi ce avem de făcut. Și iată că în felul acesta Pilat a pierdut cel mai esențial element. Unirea personală cu Hristos. Deci cea mai mare apropiere de Dumnezeu este să stai cu El față în față și să nu știi să te folosești de acest prilej. Și unde îl găsim în Sfânta Scriptură folosit cu cap? În două locuri precise. Și suindu-se Zaheu, că era mic de statură, într-un dud, s-a suit să-l vadă, căci pe acolo avea să treacă. Și l-a chemat în casa lui, cum i-a spus Hristos astăzi, în casa ta trebuie să rămân. Și când s-a văzut în casă, s-a și folosit de prilej și a spus, Doamne, dacă am năpăstuit, întorc în pătrit, dacă am greșit, întorc înapoi, dau jumate de avere la săraci, nu vreau să te mai pierd vreodată. Iată, Pilat n-a știut să facă acest lucru. Pilat putea să rămână în istoria umanității ca unul din cei mai mari demnitari romani sau poate chiar strălucind cu o aureolă între sfinții bisericii, dar s-a lepădat de șansa de mântuire prin slăbiciunea mizerabilă sufletească despre care Mântuitorul și-a spus, împărăția mea nu-i din lumea aceasta. Stăpânitorii prin putere stăpânesc pe noroade, dar eu n-am venit să instaurez asemenea stăpânire. Și care este stăpânirea lui Dumnezeu? Puterea Duhului Sfânt. Și ce spun ucenicii? Ba putem, Doamne, bea paharul pe care îl bei și botezul cu care te botezi. În sensul că și ei aveau să pătimească, dar v-am spus, o patimă limitată. La rândul lor, când a sosit vremea și timpul și ceasul, Ioan Evanghelist a scris Apocalipsa aproape pe la anul 100 și a murit izolat sau exilat în insula Patmos, iar celălalt Iacov a murit ucis și martirizat. Dar asta nu înseamnă că Evanghelia a schimbat vreun sens din sensul Scripturii, ci ei au fost doar unii din cei 12 apostoli, sau dacă vreți, Ioan, unul din cei 4 evangheliști, dar asta n-a schimbat cu nimic sensul istoriei și sensul mersului, direcției pe care o dă Dumnezeu celor de-a stânga și celor de-a dreapta. Și aici trebuie să clarificăm trei lucruri. Avem dreapta lui Dumnezeu, care înseamnă locul Maicii Domnului, stătuta împărăteasa de-a dreapta. Avem locul din stânga, care este al lui Ioan Botezătorul. Avem, cum v-am mai spus, locul din stânga și locul din dreapta, care înseamnă capre și oi. Și să aud cele două vorbe, veniți binecuvântații Tatălui meu și plecați de la mine blestemaților. Și mai este încă un sens. Dacă Dumnezeu este pretutindenea și dacă Dumnezeu este nemărginit și necuprins, care e dreapta și stânga Lui? Dreapta și stânga Lui sunt lucrarea celor două mâini, așa spune Catisma 17. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Cine este? Tatăl și Fiul. Deci asta poate fi dreapta sau stânga lui Dumnezeu. Și prin Fiul eu sunt ușa Tatălui și prin Duhul Sfânt vă voi trimite vouă mângâietor care de la Tatăl purcede și va fi cu voi până la sfârșitul veacului. Deci iată de ce nu putem noi hotărâ cine și cum ajunge în stânga și în dreapta. Și mai avem încă o stângă și o dreaptă, încă nu este lăsat pe pământ cuiva să știe nici când moare, nici când trăiește, nici când se mântuiește, nici când nu se mântuiește. De exemplu, noi obișnuim să punem mortul în raclă. Îi facem slujba, îi facem parastasul, îi facem tot. Dar știm noi că a ajuns în rai? Ne-a spus cineva că gata, pentru slujba asta frumoasă și pentru toată osteneala asta ți l-am băgat în rai? Nu. Mergem pe nădejdea că faptele lui au fost de rai.
Și ce înseamnă fapte de rai? Viață curată, viață ordonată, comportament moral, comportament etic, comportament blând. Prima poruncă a postului spune așa, să nu mănânci. E prima poruncă. Da, a scris Hristos undeva în Evanghelie, e păcat dacă mănânci carne sau e păcat dacă mănânci pâine sau e păcat dacă mănânci ou. N-a scris nicăieri. Este o armă prin care tu cauți să subții mintea și să o trimiți la Dumnezeu în zbor pe aripa rugăciunii și a postului, așa cum trupul, ați văzut când vrei să arăți bine, flămânzești și alergi. De ce? Ca să se ducă jos grăsimea. Acea grăsime care se pune pe trup, din mâncare multă se pune și pe minte, dar nu e vorba de aceeași untură. E vorba de duhul ăla, puturoșenia, lenea, nepăsarea, plictiseala, lenevia, trândăvia, somnolența. Nu sunt oamenii cei care spun, și doar voi știți mai bine, părinte, mă pun la rugăciune și mă pocnește câte un somn de adorm cu cartea în mână. Cum de te ia somnul în clipa aceea? Vine stavarache, îți dă impulsul, te face să nu te rogi azi, să nu te rogi mâine până te învață fără rugăciune. Dar în momentul în care postești, mintea se subție și începe să urce în sus pentru că este ușoară și saltă. Așa spune, suișul i-a pus în inima sa din putere în putere. Deci mintea cu cât e mai subțire, cu atât e mai isteață. Și dacă te și uiți atent, un om din ăsta subțirel parcă gândește mai repede ca unul din ăsta mai dolofan. Adică ăștia dolofanii sunt mai înceți, așa, sunt mai moi. Și atunci explicația este logică. Tendința postului nu-i de a înfometa, tendința postului nu-i de a ucide, tendința postului nu-i de a distruge, nu-i de a chinui. Tendința postului este doar o barieră sau o înfrânare. Și asta am discutat și de dimineață și până acum l-a spovedit, că mai venea câte unul și spunea, părinte, n-am postit 2 zile din postul ăsta, oare să mă pot împărtăși? Părinte, n-am postit o duminică, părinte, n-am postit 2 zile la început, n-am postit 2 că am avut o onomastică. Și răspunsul a fost același pe măsură. Ții în continuare, da, mergi și te împărtășești. De ce? Pentru că nu le interesează pe Dumnezeu dacă tu într-o zi ai mâncat un ou sau 2. Îl interesează dacă inima ta este bună. Că așa a spus Hristos, eu sunt blând și smerit cu inima. Este primul semn dumnezeesc. În momentul în care vorbim iarăși de-a stânga și de-a dreapta, cum vă spuneam, deci noi nu știm încă alt lucru. Este scris în Vămile Văzduhului a lui Nicodim Mândiță, bineînțeles pe baza tradiției și a Scripturii, nu din burtă, dar este scris și pe baza învățăturii Sfintei Evanghelii, în care spune așa, 1. De n-am fi știut, păcat n-am avea. Dar pentru că știm, n-avem răspuns la păcate. Noi murim. S-a dus trupul în pământ, sufletul s-a dus acolo, dar ce mai are sufletul acela? Mai are o obștească judecată când se unește și trupul și sufletul. Deci de data aceasta se judecă numai sufletul. Și spune în învățătura Sfinților Părinți că se poate uneori că păcatele pe care le-am făcut, dacă nu se pot termina de răscumpărat aici, printr-o rugăciune pe care o face cel de după mort, și iarăși o să spună cineva, dar și treabă mai are cel viu să mai roage pentru cel mort. Simplu. Bogatul care a ajuns în fundul iadului și-a rugat pe Avram Patriarhul și i-a spus așa, trimite pe cineva la frații mei să le spun ce pătimesc eu aici. Vedeți? Cu câtă conștiinciozitate. Trimite să le spună ce pătimesc eu. Adică este automat explicat faptul că în clipa în care ai un om care știi că a fost incomplet pregătit duhovnicește, să-i aprinzi o lumânare sau să-i dai numele la o proscomidie cu o prescură sau să-i dai o pâine de pomană sau să faci o jerfă cât de mică acolo sau ce pune omul, un măr, un biscuit, o plăcintă, o colivă și așa mai departe. Dar în momentul în care se încheie ușa milostivirii și se pune pecetea bisericii luptătoare de pe pământ și rămâne numai biserica biruitoare din cer, s-ar putea că unii din noi să avem contact cu iadul permanent. Adică unit trupul cu păcatele și zgura mizerabilă de pe el, nespovedite, nespuse, și iarăși aici pun accent, pentru că vorbim de stânga și de dreapta.
Vedeți, noi avem stilul ăsta de a judeca lucrurile din prisma viziunii personale. Noi trebuie să știm că ochii sunt lumina sufletului. Dacă ai un suflet bun, ochii tăi vor vedea întotdeauna cele bune. Și e și firesc ca în ochii sfinților iadul să fie gol. Dacă v-ați uitat în toate viețile sfinților și ați citit pildele din Pateric și toate întâmplările minunate, vedeți că ele se termină într-un mod pozitiv. De ce? Pentru că sfinții n-au gândit niciodată rău și n-au pus gând rău nimănuia. Vă aduc aminte o chestie banală. Câțiva săraci în satul lor aveau un brutar și ăla n-arunca în viața lui odată o pâine de pomană. Și l-au pândit săraci într-o zi când a intrat pe un drum de țară unde nu erau pietre ca să n-aibă cu ce arunca după ei. Și veneau și se prindeau de carabașca cu pâine și urlau, țipau și striga, dă-ne și nouă, dă-ne și nouă. Și ăsta, neavând cu ce să arunce în ei, a aruncat cu o pâine. Și i-au spus toți în corbă, da proste. În momentul când a venit înfricoșata judecata sufletului respectiv, care a murit la un timp, îngerii au adus zapise întregi de porcării făcute, săvârșite de om în timpul vieții. A venit deodată un înger și a spus, stați așa, eu sunt îngerul lui păzitor, de ce îndrăzniți să judecați și să cântăriți fără mine? Am și eu ceva. Și a adus o pâine pe care a pus-o în partea cealaltă a talgerului și deodată păcatele s-au făcut ușoare și pâinea respectivă a lăsat păcatele în jos și a devenit ea mai grea. La care Sarsail a zis, dar e un act nedrept. Eu eram de față când s-a petrecut fapta. În primul rând n-a dat-o din convingere, zice. A aruncat-o neavând cu ce să lovească. Și la care îngerul îi spune, ia să citim bine ce scrie pe partea cealaltă a bucății de pâine. Și scria de 12 ori, boda proste. Erau 12 cei care au mâncat din trânsa și s-au bucurat chiar dacă a fost aruncată ca unui câine. Și a spus, ceea ce se dă în numele meu cântărește mai greu, și aici mă opresc la cuvântul din Scriptură care spune așa, credința fără fapte moartă este, dar faptele fără credință moarte sunt. Ei, fapta lui era moartă ca sens, dar avea pecetea credinței celor care au pus chezășia pentru el și au aruncat cuvântul boda proste și pâinea aceea a cântărit că toate păcatele. Acum nu trebuie să ne facem zgârciți și să aruncăm pe pâine în cap cuiva în ideea că la judecată ne-am luat de o grijă, ci v-am dat o idee cum gândește Dumnezeu vis-a-vis de păcatele noastre. V-am spus lucrul ăsta ca să înțelegeți că în momentul în care se va uni trupul cu sufletul, s-ar putea să avem neșansa, nu eu spun, așa scrie în cărți, că balanța să fie egală, adică cât rău, cât bine. Și aici Dumnezeu, El poate cântări dacă ne îngăduie sau nu ne îngăduie. S-ar putea balanța să fie ușor înclinată mai spre bine și mai puțin spre rău. Și iar Dumnezeu îngăduie sau nu îngăduie. Sau s-ar putea balanța să fie un pic mai mult spre rău și mai puțin spre bine și iar Dumnezeu să îngăduie sau să nu îngăduie. Deci, vedeți, totul ține numai de Dumnezeu. Deci, și aici trebuie să înțelegeți un singur lucru. Și un simplu păcat dacă faci, repet, poți să mergi în iad. Nu-i nevoie să faci o căruță de păcate. Și am să vă dau o pildă, tot din Scriptură. În ce te voi găsi, într-aceea te voi lua. Și în ce te voi găsi, într-aceea te voi judeca. Să spunem că un om merge toată viața la biserică. Într-o zi intră în crâșmă. Bea în jură, sparge, îi pocnește un vas în cap și moare la crâșmă. Credeți că merge în rai pentru că a postit toată viața și s-a rugat? În ce te voi găsi, într-aceea te voi lua. Asta e neșansa. Pentru că ucenicul când s-a dus la bătrân, i-a spus așa, părinte, am căzut din nou. Bine, ridică-te. S-a dus în altă zi și i-a spus, părinte, iar am căzut, mi-e jenă, mi-e silă, mi-e scârbă de mine. Iar ridică-te. Și iar i-a spus ucenicul, mi-e și rușine să-ți mai spun că iar am greșit. Iar ridică-te. Și întreabă el indignat pe bătrânul, și cât o să mă mai suporți așa? Păi până la sfârșit.
Și atunci care e meritul meu dacă eu tot greșesc și tu mă ierți? Un singur merit. Facem exerciții de ridicare din păcat permanent, ca în momentul în care moartea te va găsi, să ai șansa să fii găsit în picioare. Deci, vedeți, de asta ne spovedim iar la început de post, de asta ne spovedim iar la sfârșit de post, că dacă am luat-o logic, spuneți-mi mie, pentru ce trebuie să te spovedești în prima săptămână și în ultima, că doar tu postești, te rogi, faci psaltire, mergi la biserică, vii la deni, ești la maslu. Ca să-i arăți lui Dumnezeu că și atunci când ești corect, împlinești cuvântul Apostolului Pavel care spune și când pe toate le-ai făcut, așa să spui, slugi netrebnice ne chemăm, pentru că să cădea să le facem și să nu le lăsăm. Deci nu te umfli în pene și începi să crezi, a, eu m-am împărtășit de 2 ori, să vezi cine sunt eu. Poți să te împărtășești de 9 ori. Chiar i-am spus cuiva că a zis că și-ar dori ca în postul acesta să împărtășească mai des. Și i-am spus, eu aș dori ca în postul acesta să clevetiți mai puțin. Și a zis, dar de ce îmi spuneți treaba asta? N-am spus că clevetiți, v-am dat o idee. Ar fi bine decât să vă împărtășiți prea des să clevetiți mai puțin. Și a zis, ce să înțeleg de aici? Că stăpânirea de sine e mai importantă decât numărul de împărtășani. Deci, vedeți, așa de ușor se oscilează la stânga și la dreapta. De-aia a spus Mântuitorul, nu că El în calitate de Dumnezeu, că dacă deschidem Scriptura să vedem identitatea Fiului lui Dumnezeu, ce găsim? 3 lucruri mari și distincte. Toată judecata Tatăl a dat-o Fiului, deci e clar că El judecă. 2. Când voi veni într-o împărăția mea, voi pune 12 scaune, iar pe voi care ați lăsat toate și ați urmat mie, vă voi așeza pe aceste scaune și vom judeca cele 12 seminții ale lui Israel. Cui o spune asta? Apostolilor. Deci vedeți câtă dăruire față de ucenicii fideli? Și încă una mai spune Mântuitorul. N-am venit să judec lumea, ci doar să o mântuiesc. Și iarăși, și totdeauna le repet, că mi se par așa de banale și de frumoase, dar parcă nu intră în ureche. Chiar ieri sau alaltă ieri aveam o discuție cu cineva și m-a tocat 2 ore cu 666. Și am spus, bă, băiatule, tu ai la cap 666. 666 n-are treabă cu tine, tu ai treabă cu el. Uită lucrul ăsta, Dumnezeu n-a scris. Cum de din toată Scriptura, din 2000 de pagini, tu n-ai găsit decât pe 666, dar cată-l, domnule, pe 777. De ce neapărat te-ai oprit la 666? De ce nu vezi pocăința? De ce nu vezi euharistia? De ce nu vezi botezul? De ce nu vezi taina pocăinței? De ce nu vezi maslul, mirungerea? Bunătatea lui Dumnezeu, cât de frumos spune El, că pe cel ce vine la mine nu-l voi da afară. Cât de frumos spune. Și atunci, în momentul în care tu nu conștientizezi lucrurile minore și banale, dar în schimb ții la literă, ați văzut Mântuitorul ce aspru a fost și aici a fost chiar foarte incisiv. A spus așa, voi ați început să țineți datinile lăsate de oameni, dar ați început să călcați Scripturile, că ei comentau la adresa Mântuitorului și spuneau, ăsta vindecă sâmbăta, ucenicii rup spice și le mănâncă, ăla vindecă sâmbăta, la ăla i-a mai făcut nu știu ce și Mântuitorul le spune. Că ucenicii, de ce rup spice sâmbăta și mănâncă? Și el le spune. Fraților, eu sunt Domnul sâmbetei. Nu sâmbăta s-a făcut pentru, nu omul s-a făcut pentru sâmbătă, sâmbăta s-a făcut pentru om. Deci, sâmbăta e o sărbătoare, e o odihnă, ea nu e o lege. Și spune acolo pilda cu preoții care intră sâmbăta în templu și o calcă. De ce? Pentru că ei tocmai atunci săvârșesc toate ritualurile de curățire. Deci nu e o muncă, ar trebui să stea degeaba, n-ar mai trebui să facă treabă sâmbăta. Dar pentru că e zi de odihnă, duminica muncești mai mult ca sâmbăta și ca joia și ca vinerea. Duminica te scoli de noapte și faci patul, duminica dai la animale, duminica te sui în mașină, duminica pui benzină la pecul, duminica te duci la biserică, duminica iei prescura, duminica stai și dai liturghia, duminica te întorci înapoi acasă, iar le grijești pe toate, pe când sâmbătă te scoli sau în cursul stămânii lejer, le-ai făcut când și când și ai terminat, dar mai obosit ești duminica. De ce lucrul ăsta?
ca să se înțeleagă că nu Mântuitorului n-avea în putere să rânduiască el dreapta și stânga. Dar dacă rânduia el dreapta și stânga, înseamnă că noi, omenirea, eram ce? Programați, destinați și predestinați. Jumătatea asta mergea stânga, jumătatea asta mergea dreapta. Voi la iad și voi la rai. Nu! Datorită liberului arbitru din noi, s-a terminat timpul de expunere, deci datorită liberului arbitru din noi, Dumnezeu nu își permite această putere de a hotărî stânga și dreapta, care depinde numai de noi. Unul poate pierde mântuirea într-o clipă și unul poate să nu o piardă niciodată. Și atunci, de ce spune Scriptura? În ce te voi găsi, între aceea te voi lua. Și am să vă dau două pilde simple din Pateric. Una o țin minte dintr-o carte, sună cam așa. Un ucenic sporit și înalt cu jetarea, i s-a arătat un înger cu o stâlpare de finic și i-a spus așa: pentru viața ta curată m-a trimis Dumnezeu să-ți vestesc că vrea să te cheme la el. Ăla s-a uitat de două ori împrejur, în stânga, în dreapta, și deodată i-a venit prin cap și a zis: n-ar fi bine să mergi la altul, eu cred că ai greșit adresa, nu-s eu ăla. Cum adică, pentru tine am venit? Piei satană! Și a pierit dracu, a fugit. Deci nu s-a lăsat întins în cursa diavolului să-l înșele și să-i fure mântuirea. Plecând ălalalt din Pateric, care l-a sculat dracu 20 de ani la rugăciune, când a crezut satana că i-a câștigat de plin convingerea, i-a spus: vezi că vine tatu, i-a dat cu toporul în cap, chiar lui tatu, și l-a omorât spunând că ăla e în chip de diavol. Și satana i-a spus în final: de 20 de ani te aștept și te păzesc. Greu, dar mi-ai picat în capcană. Deci așa s-ar putea și noi, din neglijența și din neștiința noastră și din nebăgarea de seamă, să citim 20, 30, 40 de ani psaltirea, și cum am găsit eu stau o babă, credincioasă și evlavioasă, pentru că nu știa nimic de băiatul ei, s-a dus la o cafea să vadă ce îi spune doamna, dacă vine sau nu vine. Și i-am spus: foarte bine, veți lua gheazmă mare, veți citi psaltirea, veți posti cu pâine și apă, ca să ia Dumnezeu locul cafelei și nu cafeaua locul lui Dumnezeu. Și a zis: părinte, dar nu sunteți prea aspru? Încă deloc. Ar fi trebuit să-ți dau cu ceașca în cap. De ce lucrul ăsta? Dacă tu vii la biserică și te împărtășești și te rogi și ai paraclisul Maicii Domnului și acatistul Bunei Vestiri, de ce îți pierzi tu sufletul pentru un zaț de cafea care, ăla doar la urma urmei, zoile din cană curg după cum o lași tu de zoită și nespălată? Și mergi la coana Iliona sau cum o cheamă și îi mai dai și 100 de lei ca să spună ea vrăjel de ei sau abureli, texte. Deci inventate de oameni bolnavi, para anormali, pentru că un om normal nu poate... Vă dați seama cât de slabă poate fi societatea sau vă puteți da seama cât de slabă poate fi mintea umană când o Scriptură propovăduită de 2000 de ani și un Hristos răstignit și înviat ca precept de morală creștină, n-are loc în societate, iar o cafea, Moaca sau Iacobs, îți dă verdictul vieții tale. Vei reuși sau nu vei reuși? Vei rezolva sau nu vei rezolva? Atunci mă întreb eu, a cui este stânga și a cui este dreapta? Vă spun eu că cei mai mulți vor sta de-a stânga, că așa spune Scriptura și am încheiat. Strâmtă este cărarea ce duce la mântuire și puțini sunt cei ce merg pe ea. Iar satana umblă ca un leu și caută pe cine să înghită, încercând să smintească și pe cei aleși. Deci țineți minte. Și largă este cărarea ce duce la pierzare și mulți merg pe ea. Cel ce are urechi de auzit să audă, cel ce stă să ia aminte să nu cadă, iar cel ce cade să se ridice. Amin.